Asta pare cu mine. Monkey. Asta sunt periculoase. Haide, vino încă, vino încă. Cic, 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 cic. Haide. Anchi. Haide să aici la noi. Ce fac ăia cu copilul acolo? Iubi, ce ți-am zis că sare? Ce cururât are! De ce te uiți la ea? Uite-l pe asta aici. Uite pe asta stă în cur și mănâncă. Iubi, alea fac ce fac, de ce nu la portbagajul? Uite. Ia-i rupe la aia antena. Iai! Păi și uite și la asta îi face ceva, trage de... Uite cum trage, Iubi, de alea! Uite că îi trage de aia! Stai să prinde. Ce, să vii la noi? Da! Unde ești, mai? He's breaking the car! Știe, zice. Unde-i? Ia uite pe aia ce micuță e! Ce cur roșoare ăla, ai văzut? Ia, Uite, l-ai lovit. probabil. Da, toate au cură. Dar ce micuță e asta, nici nu poate să se agațe. Vezi că mai e una, cine deschide aici? Nu. Deschide numai așa. Nu, Iubi. Potolește de fatul înainte. Ia uite cum stă în spate, Iubi. Ce drăguț. Ce frumos! Asta stă aici. E stabil asta. Dar astea sunt mari și sunt mai, nu știu, o experiență. Îndrăznesc. Asta tot aici. Stă. Îi place să se plimbe. Cred că ni le dă jos la ieșire. Uite cum stau și ale cu. E plin de maimuțiși pe aici. Oh. Aoleu, ce cură are! Mamă! Are o bilă. Nu-ți dă acolo-i. Ce lăbuțe are? O vezi bine?
Ia filmează. Îi văd mâna. Filmează. Dar îi văd mâna doar. Dă-ncă. Tet. Ce e animalul ăsta de aici? Simplu. Gnu. Hello, urâtule! Mai avem filmuță? În dreapta. Uite de mine, da? Putere poze. Uite cât este acolo. Da. Ce drăguțe sunt! Uite asta. Ce țigancă stă. E una singură. Prostă. Uite că nu le-am dat cireșe. Bine, vorbim.